Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli și ce anume urmează din punct de vedere personal, profesional, dar vreau să văd și surpriza pentru tine. Hai să vedem în ce situație te afli acum. Să vedem personal. Bun, în momentul de față văd o conexiune foarte puternică pe care o ai legată de o activitate comună cu cineva. Pentru alții văd faptul că aveți niște relații foarte bune cu colegii de la muncă, cu persoanele dragi vouă. De asemenea, văd aici o relație serioasă pentru unii. Cineva care se gândește la acest parteneriat, poate te gândești să semnezi un contract, te gândești cum anume să lucrezi cu tine, tocmai pentru a întâlni acea persoană potrivită. Da? Și hai să vedem în continuare care e situația. În momentul de față văd că intri în contact cu niște persoane din trecutul tău. Pot fi rude, prieteni. Te afli într-o situație în care ai mai fost. Da? Văd aici o fostă iubire care este prezentă în mintea ta în momentul de față, care este prezentă în viața ta. Apoi avem aici un noroc foarte mare pe care tu îl ai, dar și o invitație pe care o primești. O șansă frumoasă care ți se oferă și îmi mențin această idee legată de o relație. Poate să fie un prieten valoros din viața ta, o rudă, sau pentru alții poate să fie vorba despre un parteneriat sau chiar un loc de muncă. Însă, aici, din punct de vedere personal, eu simt să-ți transmit că pentru tine urmează să se întâmple ceva magic. Hai să vedem despre ce este vorba. Cineva se interesează de tine, cineva vine și îți cere un sfat. Avem prințesa de monede. Studiezi ceva pentru sufletul tău, pentru inima ta. Mai văd și o conexiune cu o persoană mai tânără sau cu o persoană căreia îi place să studieze. Mai văd și o sumă de bani pe care o poți primi, dar și o veste bună care apare de la o persoană dragă ție. O nouă activitate pe care o faci și care îți oferă foarte multă bucurie, care îți oferă foarte multă liniște. Să vedem în continuare. Turnul, ok. Văd aici un eveniment neașteptat care se petrece în viața ta. Mai văd o legătură cu o activitate care, știi cum, se transformă deodată. Da? Uite, are legătură cu un bărbat din viața ta sau cu un cuplu care îți face o surpriză. Pot fi niște prieteni, pot fi persoane din familie. Hai să vedem în continuare despre ce este vorba cu acest turn. Cineva nu mai poate și vine și îți spune că vrea să te cunoască sau ai o discuție sinceră cu partenerul sau cu o persoană dragă ție și se clarifică o poveste, pentru că turnul înseamnă și o mască, da, care este dată jos de pe față. O provocare care apare. Provocare care apare. Dacă ești în căutarea unei persoane pe dragoste, aici văd că pot apărea mai multe oportunități și e ca și cum nu vei ști cum să te aperi, nu vei ști cum anume să acționezi. Mai văd o persoană geloasă. Da. Uite, soarele, regina de cupe. Regina de monede, nu știu de ce am spus regina de cupe. Este o bucurie foarte mare care ție îți va da încredere în tine. Mai văd aici o conexiune cu zodia Leu, Taur, Fecioară, Capricorn. Este ca și cum strălucești în fața celorlalți, ești admirat pentru felul în care ești îmbrăcat, pentru ceea ce faci, pentru ceea ce deții. Însă, repet, văd pe cineva care nu se mai poate abține și care vrea neapărat să-ți comunice un anumit lucru.
Mai văd o femeie care te poate surprinde printr-un mod în care acționează. Luna, deci o surpriză pe care o ai la o vreme de seară sau o surpriză din partea unei femei. Este o situație foarte confuză, mai simt aici, care urmează să se clarifice cu foarte mult succes. Uite, judecata, 8 de bâte, lumea, deci foarte multă bucurie prin această revedere. Ceva aici e clar că se schimbă extrem de rapid. Poate este o întâlnire cu o prietenă sau un sfat pe care îl primești. Ceva care părea stabil, ceva care părea serios, se schimbă aici. Hai să vedem și oracolul ce îți spune. Oracolul vorbește despre multă stabilitate pe care tu vei reuși să o obții în această situație. Poate să fie o stabilitate a unei relații, poate să fie și o persoană pe care te poți baza și care îți oferă un sfat, care îți este alături. Și uite, văd multă pace, liniște. Un mesaj surpriză mai avem aici, care apare și care are legătură cu un inamic sau cu cineva care te privește de la distanță. Da? Hai să vedem în continuare și avem aici o călătorie din punct de vedere profesional. Sau poate te gândești la o vacanță, te gândești să-ți iei liber, dar văd și faptul că investești niște bani într-o mașină sau într-o călătorie. Apoi avem o nouă iubire. O nouă iubire care poate să apară la muncă. Pentru alții este vorba despre un nou proiect, un nou loc de muncă. O persoană necunoscută care apare în preajma ta. Poate să fie un nou coleg sau o nouă oportunitate. Wow, uite, foarte multă speranță ai aici. Deci, această nouă persoană, acest nou început, ție îți oferă multă speranță, multă bucurie, foarte multă energie, foarte mult entuziasm. Cavalerul de spade și este ceva ce se întâmplă foarte rapid. Deci, vestea asta pe care o primești tu, pur și simplu îți schimbă viața, pur și simplu te face să fii mai energic, mai plin de viață. Simt că este o persoană aici puțin agitată în jurul tău, moartea. Deci cineva nu mai are răbdare aici și vrea să acționeze. Pot fi niște schimbări legate de bani, dar pentru alții văd niște schimbări care, atenție, țin și de locul de muncă sau de activitățile tale din viața de zi cu zi. Dacă nu lucrezi nicăieri, este ca și cum mergi undeva să rezolvi o problemă și acolo cunoști pe cineva care te surprinde și care te va ajuta foarte mult. Va fi aici un nou început, o transformare profundă pentru tine, atât din punct de vedere financiar, cât și atunci când discutăm despre încrederea pe care tu o vei avea în tine. Uite, e ceva ce se încheie un parteneriat, se încheie o relație serioasă pentru alții. Pentru unii simt aici să spun despre un divorț sau despre o despărțire. Da? Cineva renunță la anumite principii pe care le are. Poate acest nou început îți poate închide o veche colaborare pentru alții. Hai să vedem. Uite. Se deschide ceva pentru tine și se închide ceva. Este un nou proiect sau o nouă persoană care ție aici îți provoacă frică, îți provoacă teamă, nu ai nicio siguranță. Poate această persoană, da, este puțin temătoare, nu știe cum să reacționeze în privința ta și avem aici din nou această energie a unui final și a unui nou început. Deci un capitol se închide. Fie reușești să faci rost de bani, fie se rezolvă aici o problemă din punct de vedere profesional.
Să vedem surpriza pentru tine ține de la un bărbat care poartă uniformă sau surpriza ține de un bărbat foarte sigur pe el, o persoană matură, asumată. Poate să fie o surpriză legată de muncă pentru unii. Și avem regele de gheață, deci poate să fie o atitudine fermă pe care cineva o ia în legătură cu tine. Văd un șef sau o persoană mai în vârstă, o persoană sigură pe ea. Hai să vedem despre ce e vorba. Cavalerul de cupe, deci cineva îți face o invitație undeva anume. O invitație în oraș, tot cavalerul de cupe înseamnă o bucurie pentru tine. Cineva are curajul și vine către tine, dar văd și o dezamăgire pe care cineva o are. Hai să vedem. În ce context? Împăratul, cavalerul de bâte. Dragilor, aici cineva pur și simplu nu mai poate, da? Și uite, vine către tine. Avem împăratul și cu acest cavaler de bâte. Un astfel de personaj, cu aceste energii, dacă vine către tine, crede-mă că nu ai cum să spui nu. O conexiune văd cu zodia Berbec pentru unii dintre voi. Văd doi cavaleri, da? Doi cavaleri. Deci două persoane mai tinere. Unii puteți să aveți o surpriză în cadrul unei ședințe sau în cadrul unei întâlniri cu niște prieteni, mai văd aici. Spânzuratul și 5 de monede. Da? O legătură cu zodia Pești mai văd, dar văd și pe cineva care simte nevoia de pauză, cineva care face un sacrificiu și abandonează ceva anume. Deci sunt două energii aici și, repet, pentru unii sunt energii care fie țin de muncă, fie țin de persoane mai îndepărtate de voi. Faetonul, uite, deci o bucurie până la urmă. Dar surpriza va fi că această persoană va lua o decizie sau veți avea o discuție și mai văd o conexiune cu zodia Rac. Da? Cineva vine către tine, uite, cu multă bucurie, își dorește o întâlnire în secret sau își dorește să știe mai multe despre tine. Să vedem oracolul ce spune, dar tot simt energie duală pentru cei mai mulți dintre voi. Oracolul vorbește despre o surpriză pe care o ai legată de o călătorie, de o distanță foarte mare. Și are legătură cu o persoană foarte puternică din viața ta. O persoană care se mișcă greu, dar este și o persoană pe care tu te poți baza. Din nou, deci se accentuează mesajul de călătorie, de direcție. Deci tu vei avea o surpriză în legătură cu această situație. Fie faci un drum undeva și te întâlnești cu o persoană pe neașteptate, fie primești o invitație în legătură cu un drum. Și uite, văd o persoană care este stabilă financiar sau o persoană mai în vârstă care vrea să se elibereze sau care are curajul și acționează. Și din nou mi-apare energia aceasta, dacă, nu știu, e cineva căruia nu-i convine această idee de noi începuturi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, este o funcție gratuită pentru toți și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.